E, acum ascultați cu atenție ce spunea Vadim Tudor înainte de moarte. Sunteți săraci și anici grei. Mă uit la voi și nu mai pot. Un rând de lacrimi. Să o dau de la... Bă, cum se te cheamă? Aho, aho, românii mei, sunteți săraci și anici grei. Mă uit la voi și nu mai pot. Un rând de lacrimi trec în not. Cum spunea Vadim. Toți, n-ai loc de criminali și hoți. Aș vrut belșug și libertate. Mor vitele neadăpate. Trăgeați nădejde în mai bine. Azi totul fumegă în ruine. Ați scuturat o dictatură. Azi vin străini și vă fură. Apocaliptică-i povara când ni se ricipește țara. Eternă-i doar nemernicia și a ei doctrină, anarhia. Toți impostorii și bușații, corupții și handicapații, vechi chelneri de bacșișuri mici și fripturiști și venetici, propagandiști și secretari, odrasle de legionari ce se visară pe cai mari, ieri predicându-ne marxismul, azi huiduind jos comunismul, apar la rampă, varsă în presă, îi duc agenți străini în lesă, la mitinguri se bulucesc, ne pun la zid, ne veștejesc, lepădături cu pielea groasă, le-aș bate în gură ca pe coasă, iar moștii ăștia plini de bale, ce răburneze prin canale. Asta este urătul pianul ăsta Viața grea, români. pentru voi care n-ați știut cu cine să votați. Fac eu liniște pe aici, precum întâiul între miei i-a bisuit pe farisei. Să nu mai fiți batjocoriți, nici păcăliți, nici umiliți. Vă scap eu, frate, de scursori și de codoși și infractori, la muncă cu țigani ursari, violatori și bișnițari, să spargă lemne prin ogrăzi și piatră la autostrăzi, să intre în mina de cărbuni, dacă la altceva nu-s buni. Pe ungurii bețivi și răi, sclipind cuțite la bătăi, profanatorii de biserici, hortiști obraznici și isterici, ce țin Ardealul sub teroare și vor să spârte ce hotare, Biserica nu mă o săptămână cu Constituția în mână. Aici e România, clar, și cui nu-i place, marș apar. Aș mai avea o socoteală și cu mafia infernală, arabi și turci și africani, chinezi și ruși și alți ghiolbani, flămând de bande traficante, de arme și stupefiante, care au făcut acas la noi, de la mine aflu mai multe. de război. Români a dat în fier Tibricu, ăsta-i blestemul lui Neanicu, aho o știre de sărmani, de muncitori și de țărani, de militari și de șomeri, ce plângeți ordinea de ieri, când n-a fost sluga nimănui, românul domn în țara lui, și n-a stat să se ploconească la nicio bancă evreiască, la uite vorbește pe dreptate, de Clauza și Europa, ne ură pe dreptate, care ați fost proști și n-ați știut cu cine să votați. Era amarnic socotit, nu ca acum când leul moare de lepră și rușine mare. Azi uraganul s-a pornit, prin univers ne-am rătăcit, o navă cu catargul rupt și marea urlă de desubt. Pe unde o luăm? Ce-i de făcut? Mereu pornim de la început, mereu suntem sacrificați, mințiți, vânduți, crucificați, pentru că suntem proști de buni, ni tot vânează pe tribuni. Mihai Viteazul și Bălcescu, Vladimirescu, Antonescu, azi s-a sfârșit țiganiada, vom curăța de vierni livada, ei sunt un pumn de ligioane, pe când noi suntem milioane. Popor român, martir creștin, fi răbdător, mai e puțin. Foarte frumos, doamnelor și domnilor, sigur că aho, aho, români. Da? Ăștia care au venit la guvernare sunt niște ploșnițe de pat, care intră la căldura omului și suge sânge. Asta-i. Și voi ați votat tot PNL-ul, PSD-ul, USR-ul și UDMR-ul? Vă meritați soarta. Unde nu vă este cap, e vai de picioare. Unde nu vă este picioarele, e vai de capul vostru. Atât am vrut să vă spun. Dintotdeauna, când fac eu acest clip video, va fi
postat pe toate site-urile de socializare, ca să vă deschideți mintea, să știți ce aveți de făcut. Nu vă duceți la luptă cu mâinile în buzunar și aia înarmați cu pistoale, Kalashnikov, bastoane și spray lacrimogeni. Fiți tari, fiți deștepți și nu vă lăsați călcați în picioare.